ceea ce vezi tu însuți, Dumnezeu. Tu știi numele zilnică mereu, de stau, de umblu, de citez, de cânt, de biruiesc în lupte, de sânfâi, de vreau să spun cuvinte în vers sau când. Tu le cunoști, sub forma lor de gând. Tu mă înjuri din față, dinapoi, de sus, de jos, din slavă, din oroi. Și nu pricep, cum purul mă veghezi, neostenind, mă binecuvintezi. Ah, unde aș fugi de fața ta? De ducuți, unde m-aș îndepărta? De m-aș sui la cer? Acolo ești, în mijlocul oștirilor cerești. Sărașul morții nu ți este ascuns, căci ochiul tău și acolo a pătruns. Iar dacă aș lua aripi să zbor, până la țărul mări în zbor, tot mâna ta mă va călăuzi și dreapta ta de rău mă va păzi. De-aș zice, iată Magde mă ascult, în întunericul cel mai profund. Pe dată, întunericul e șters, nu-i cu tine noapte în univers, ci noaptea strălucește ca o zi și întunericul e miază zi. Cu invizibil fir tu m-ai țesut, într-un adânc pe nimeni n-aș trăut. Ființa mea, când încă n-ai achit, mai mică decât firul de nisip, tu mă vedeai în miezul cel secret, când mă făceam pe încet, încet. Tu îmi vedeai întregul meu contur și trupul îmi ieși fără cusur, cu mădulare, degete, rarochi, cu unghii, umeri, inimă, genunchi. Și dacă atâtea osteneală îți dai să faci un trup, Iehova, Adonai, ce mult pentru un suflet de-ai trimit, de-ai trimis să moară răstignit, pe fiul tău, din tine însuți rupt, pe om, iubindu-l astfel, ne-ntrerupt. Te laud că sunt om și că gândesc, că singur mus în golul pământesc, că am un tată și un mântuitor ce mă înconjoară atât de iubitor. Cu tine ochii închiți mă trăiesc și tot cu tine sunt când mă trezesc. Mă cercetează, Doamne Dumnezeu, cunoaște-mi inima și gândul meu. Vezi, dacă nu m-am rătăcit de acum și du-mă tu pe-a veșniciei drum, în mâna ta, o Doamne Dumnezeu, și trupul ți-l te dau, și gândul meu.